În dimineața zilei de luni, prin apel la 112, pompieri au fost înștiințați despre producerea unui incendiu produs la o locuință din localitatea Ghindoan, județul Neamț. La locul solicitării s-au deplasat pompierii din cadrul detașamentului Târgu Neamț cu două autospeciale pentru stingere și o ambulanță SMURD și pompierii voluntari din cadrul Serviciului Voluntar pentru Situații de Urgență Ghindoan. Incendiul se manifesta generalizat la nivelul unei locuințe. Pompierii au scos din locuința cuprinsă de flăcări o femeie de aproximativ 65 de ani cu ușoare arsuri și atac de panică. Aceasta a primit primul ajutor calificat la locul evenimentului, după care a fost transportată la compartimentul de primiri urgențe Târgu Neamț. După localizarea și lichidarea incendiului, pompierii au stabilit cauza probabilă de producere a acestui incendiu ca fiind coșul de fum deteriorat.